Vrem să vă placă și sperăm să mai veniți și la altul. O să fie minunat și cei care sunt mici o să învețe să nu polueze natura. Și spectacolul nostru a fost creat de însăși cel mai mare poet și ne-a mai dat și niște păpuși pe care o să le vedeți. Și sper că o să vă placă și v-am mai spus, vă mai așteptăm. Păi spuneți cum se numește piesa de teatru. O să viți. Piesa de teatru se numește Salvați Natura. Și suntem încântați să vă avem lângă noi. Așa, zi păpușari, că voi mănuiți păpușile. Cei care mănuiesc păpușile se numesc păpușari și vă prezentați. Eu sunt păpușarul, spune Anastasia, iar ea este păpușarul Cătălina Ioniță. Bravo, hai să vă văd. Câte m-am luat așa. Deci dacă te comporți așa... Păi, liniște, că așa se stă la spectacol. Începem! Bună! Sunt pisicuța miau, miau, miau. Știți ce s-a întâmplat cu pădurea noastră? Să spună cineva... Nu știm. A fost poluată de oameni răi care ne-au poluat foarte mult pădurea. Și elicopterele de țânțari, măcar să nu vină peste pădurea noastră. Uitați-le! Uitați-le sus! O să o chem pe Găinușa Cotcodac să vă spună mai multe. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Ce faceți, copii? Bine! Știți ce s-a întâmplat la noi în pădure? Nu! A fost poluată. De ce? De elicoptere și oameni răi. Care merg la grătar și lasă? Care merg la grătar și lasă gunoaie. Uite-l pe păndărel! Hei, Găinușa Cotcodac, Găinușa Cotcodac! Mai sus, bomdărelul, mai sus, mamă. Uite, Găinușa Cotcodac, uite ce ți-am adus o scrisoare de la